cartea sa, Succesul în viața personală și profesională, Bert Hellinger spunea următoarele: fiecare succes poartă chipul mamei. Nașterea reprezintă primul nostru succes. Este o reușită care ne influențează întreaga viață, căci o asemenea experiență ne asigură forța de a ne impune pe tot parcursul anilor care ne rămân de trăit. Succesul următor este elanul cu care ne îndreptăm către mama, spre cea care ne ține la sân și ne hrănește. Este important să ne acceptăm propria mamă ca sursa vieții, dar și tot ce vine de la ea sau are legătură cu ea. În măsura în care ne acceptăm mama, ne acceptăm viața. De-a lungul vieții sale, cel care și-a acceptat pe deplin mama constată că are succes și că e fericit. Felul în care cineva se gândește la mama lui este identic cu felul în care se gândește la viață sau profesie. Ne putem gândi cu iubire sau cu respingere. Felul în care ne bucurăm de propria mamă este același cu felul în care ne bucurăm de viață. Așa cum mama ne oferă întotdeauna mai mult dacă primim de la ea totul cu iubire, la fel și viața ne va aduce în cale mai multe succese. Cel care își privește mama cu reticență are aceeași atitudine și față de viață și de fericire. Rezervele și respingerea o fac pe mama să se retragă. La fel vor proceda și viața și succesul. Îi se vor retrage din cale. Prin ce debutează reușita? Prin propria mamă. Cum ajunge reușita la noi? Când poate apărea? Când ne acceptăm mama și când o onorăm cum se cuvine. Anumite experiențe trăite încă de timpuriu îi împiedică pe unii dintre noi să-și accepte propria mamă. Te aștept alături de mine la workshopurile de constelații familiale să te însoțesc pe drumul către mama ta pentru a-i spune da ei, vieții tale, succesului tău.